Bună și bine ai venit pe canalul meu! Azi vom face niște fluturași pentru a-i face mărțișor. Haideți să vă arăt cum să procedăm. Vom începe cu cercul magic. Vom face 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vom lua de 3 ori pe croșetă. Și vom trage prin 2 câte 2. 1, 2, 3, 4. Vom face acum un picot. Deci 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Iar în V-ul ăsta care se formează aici, băgăm prin el, tragem ochi alunecat și ochi alunecat prin celălalt. Bun. Acum vom lua de 2 ori pe croșetă, 1, 2, și vom face, deci vom trage o dată, de 2 ori, de 3 ori. Vom lua încă o dată, de 2 ori, de 3 ori. Și acum vom face un picioruș dublu. Două ochiuri de lanț, ochi alunecat. Am făcut cele două piciorușe scurte, am făcut ochi alunecat. Acum facem 2 ochiuri de lanț, 1, 2, facem un picioruș dublu, un picioruș triplu, așa se numește cel care avem 2 pe croșetă, așa, vom face 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 și ochi alunecat în cerc. Ridicăm 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, facem picioruș triplu, picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț, picioruș alunecat, 2 ochiuri de lanț, picioruș dublu, picioruș triplu, încă un picioruș triplu, vom lua și vom face picou, 1, 2, 3, în acest vede aici, ăsta, băgăm prima amândouă, luăm ochi alunecat, trecem și prin ochiul care îl aveam inițial și acum vom face picioruș quadruplu, parcă se numește exact, sper să nu mă înșel. Deci avem 1, 2, 3 pe croșetă luate. Și trecem o dată prin 2, 1, iar prin 2, 2, prin 2, 3, prin 2 și mai luăm și facem 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mai tragem un pic așa, așa și facem un ochi alunecat.
asigurăm, tăiem un picuț mai lunguț, am tăiat firul, trag prin roșetă, trag cercul, așa, și acum fac un nod, mai fac încă un nod și o să trag, vedeți, uite, acesta este fluturașul. Și să-i trag antenuțele, o să tai antenuțele. Și acesta este fluturașul. Acesta este fluturașul. Dacă v-a plăcut, dați un like și subscribe.